Te ascult. Doamnă, sunt aproape 4 ani de când războiul Ucraina săvârșită s-a în toiul biruințelor române reportate pe deplin din Vidin la Alba Mare, din Ardeal la Severin, și de când într-o unire cei de o limbă și de un sânge s-au silit luptând alături jugul Craiului al Frângei. Biruiseră. Tu la curtea de Argeș cârmâiai în locul meu, totul m-a ajutat. Deodată ia că vine ceasul rău. Mulți din capitanii voștri din Ardeal sub Nicolae, frate meu, îl părăsire chiar în ziua de bătaie, luând cetele. Și aceasta din porunca ta înscris. Doamnă, oastei fost zdrobită în acea zi și el ucis. Ți-am spus că vrem la Alba să trimit. Da, mi-ai spus, așa e. Din această biruință oștile crăiești ajung la hotarul țării noastre. Fără mă întreba pe mine, domnul, ai trimis solie ca crăimei să se închine și să milogească pacea și ea însăși milogea. În același timp oștirea ce prin țară se strângea, tu o slobozeai. Și în locul chiar la curtea mea domnească, stabileai pe Caliane cu oștire ungurească și mă părăseai pe mine oropsit la Făgăraș. De atunci de tine, doamnă, e moșia mea închinată. Caliana ci domnește și chiar sora mea lăsată ca o statec de credința și zăloc de viața lui. Iacă ce a ajuns, domnie. Mi se cade să ți-o spui. Țara nesupusă a învățat din dati îndate de strămoșii mei numai domnului să-i închin coroana ei. Iacă zisă vorba mare. Datin. Dar ce e Vlad de datina ce-ntruna în față mi-a aruncați? Ce e datina? O lege! Zi o lege strămoșească! Bună în vremuri, dar ce poate să nu se mai potrivească celor ce cu prăpășirea s-au născut în vremea lor. Dânsa e o cătușă pusă prăpășirii de picior. Și apoi de-i sătulă țara de călăuzirea mea fie! Fac ce vreau! Păstrează-și legea datinei de vrea. Și hrănească-și-o cu fală și adapă-și-o cu jale, dar s-o țină mai departe și să nu mi-o pună în cale, că o sfărâm. Nu se sfărâmă veacurile ce-au trecut. Și cu veacurile acelea, datina mi s-a făcut. Doamnă, datina străbună e mai mult decât o lege. Domnul ce-și cunoaște țara, din chiar traiul ei culege obiceiuri de tot felul, trebuințe de orice soi, năzuințe, doruri, vise.